Bună, Ana! Cum ai stat cu viața? Ușor. La mine foarte greu. De ce? Pentru că nu am și pe cineva lângă mine. Păi, nu trebuie neapărat să ai pe cineva lângă tine ca să fii fericită. Of, dragă, vezi că ți se vede pielea. Și asta e moda. Oh, vai, dragă. Că la 100 ții la mine. Mult. Cât? 100%. Ei, faci și tu ca că e la cucurigu. Și eu țin mult la mama. Țin 1000-9000, cum face Florisa Lam. Țin 100% la nevastă mea, da. Hai. Da, fată, ții mult la tine. Cât de mult? Un infinit? Cât? Infinit cât? Infinit. Că dacă mă iubești un infinit. Mă iubești un infinit? Da. Ești proastă, e aceeași chestie. Așa. Pe mine mă cheamă, să vă spun câteva detalii despre mine. Pe mine mă cheamă Elena, am 12 ani, iar pe ea o cheamă Ana Ciudata și are câți ani, fată? 10 ani. Nebule, ai 11 ani, fă. Așa. Ce să vă mai spun? Ana este în clasă cu mine, în clasa 5-a, și este cea mai proastă din clasă. Glumesc, e la mine. Bine, în fine, eu sunt foarte deșteaptă, sunt cea mai deșteaptă din clasă. Învăț foarte bine, ea face ca găina mereu, cucuricu, nu, cotcoda, ca să caute ouă de la băieți. Așa. Ce am să spun? Ana. Aș vrea să-ți spun o întrebare. Și dacă spun o întrebare, îmi răspunzi? Da. Cât la sută? 100%. Faci tu ca cu coșul, cucurigu. Câți la zi, răspund la întrebare. Da, fată, ții mult la tine, 100%. Ești proastă, ți-am zis dacă răspunzi la o întrebare. Infinit. Așa. Stai să-mi aduc aminte. Stai să-mi aduc aminte, că nu mi-aduc aminte. Care a fost primul beat în viața ta? Unul Ionuț, din clasa noastră. Da. Și adică primul și primul beat, nu? Da. Așa. Poți să ne descrii și nouă un pic? Despre el? Da. Dar nu despre cucurigu. Haide, spune. E frumos. Toată lumea e frumoasă, nu mai e s-a născut frumos. Și Sfântul Ienache e frumos. Hai. Are o căprui. Și eu am ochii căprui, nu vezi? Așa. Păr negru. Și tu ai părul, fai, fată, zi cum are. Hai, zi mai departe, că mă enervez și cucurigu are părul negru. Hai. Și e ca mine. În clasa 1 m-a plăcut, acum din a 1-a până la 4-a. Ești proastă, din a 1-a până la 4-a te place. Știu. Păi și atunci zi cu toată gura. Da, ai zis. Stai să vă spun cum a zis ea. Lui a plăcut din a 1-a și după aceea a plăcut din a 1-a până la 4-a. Da, am înțeles totul. Hai. Și acum din a 5-a până să sperăm că o să mai fie în clasă cu mine. Da, de nu lăsare pe... Băi, frate, cum poți să-ți placă de un băiat care nu știa să citească? Nu contează că e bogat, e sărac, știe să citească. Nu. Ce simt eu pentru el e important. Nu, ai greșit aici. Contează, nu ai greșit, e foarte bine. Dar și ce mai contează? Să fii de așa că dacă n-ai minte, ești varză, fă-i fată. Hai, noi vă pupăm și sper să ne mai vedem la Căpătării Ioan. Dați like și cam! La revedere!